Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Este un laș să recunoască adevărul, să lase în pace, să aibă curajul să-l apere. El nu poate nega faptele incontestabile despre el, că a lipsit de respect pe Sila, a conspirat împotriva ei pentru a o înlocui cu frauda pseudonon-actriță, tacticile sale vicioase de a folosi în continuare numele lui Sila pentru a-și salva cariera blocată și seria eșuată în care a ales să rămână. Nu poate înghiți faptul că o fată de 23 de ani foarte deșteaptă, curajoasă și talentată nu a permis unui bărbat de 40 de ani manipulator, înșelător și conspirator să o manipuleze și să o lipsească de respect. Halil vorbește despre el și în cele din urmă nu spune nimic, pur și simplu nu poate spune deschis adevărul despre el însuși, trecutul lui nu este clar, este în întuneric, ascuns, în acțiunile sale nu este decent. Un exemplu, Halil a fost ascunzându-se de partenerii săi și de forță, l-a sunat pe Nanuka, a fost de acord că o va învăța cum să călărească pe cal și să tragă cu arcul, să îndepărteze forța și să joace Nan în loc de forță. Din cauza banilor tatălui său, Nan a primit o sumă mare. Sumă pentru asta și a mers singur la premiu și a primit un premiu, bârfind despre forță. Totul este nebărbătesc și nu decent. Nu acceptă comentarii negative pentru că crede că ceea ce face și cum se comportă este grozav. Sunt considerate idealuri. Trebuie să le eviți, să-l lași să scrie singur și va fi fericit. Oamenii știu cu cine este și ce face. O să ne obișnuim cu el, sunt actori profesioniști mai interesanți, nu de pe trotuar. Lasă-l să ne spună adevărul, cum el, Nazmie și Nanuka au vândut-o și au trădat-o pe tânăra frumusețe Sila. Prea târziu, Halil, prea târziu, ne-a arătat adevărata ta față. Cu adevărat, așa cum spunem. Nu te poți lăuda, stai ca un scuipat peste el. Lăuda-te, Halil, nu te lăuda, toți am înțeles despre tine cine ești. Aceasta este o demagogie clasică, totul este ascuns și nimic nu este în esență declarațiile lui Halil. Mi-a dezamăgit pe mine, precum și pe mulți dintre fanii săi. A tăcut un an, citind zvonuri contradictorii despre el și s-a bucurat că are încă numeroși fani de sex feminin, dar nu înțelege că acești fani de sex feminin sunt în mare parte femei aflate în pragul tulburării mentale, adică nu mai sunt spectatori, ci femei care sunt preocupate de el și îl vor iubi mereu. Și acest lucru este confirmat, cel de-al treilea sezon prost cotat din Emanet, în care o actriță mediocră non-profesională a înlocuit-o pe talentata Slaturcoglu, este o caricatură a primelor două sezoane și este surprinzător că Yaman nu mai este jucat de către talentatul Halil, dar de același actor mediocru ca partenerul lui Nanuka, împotriva unui scenariu mediocru, pentru multe episoade la rând. Serialul a fost evaluat, iar fanii lui Halil continuă să-i admire jocul și spun că nu sunt interesați de rating. Halil își postează fotografiile cu slap pentru a înșela pe acei telespectatori care acum urmăresc primul sau al doilea sezon, astfel încât să-l voteze pe el și pe Emanet. Halil, ca o narcise, se scaldă într-o faimă nemeritată, dar ca să nu spun un singur cuvânt despre fostul său partener mai ales ca să nu mai vorbim de performanța ei magnifică din noua serie, asta sugerează că Halil este o persoană putredă din interior, fără conștiință și onora. Amintiți-vă cât de multă atenție a acordat muzicienilor și agențiilor de modeling, precum și jurnaliștilor celebri l-au vânat pentru interviuri. Și după lansarea celui de-al treilea sezon, asta nu mai este, a devenit brusc neinteresant pentru nimeni. Poate de aceea Halil nu a reușit niciodată nimic până la vârsta de 37 de ani, în cei mai buni ani ai carierei sale, ca un dezonorabil, dependent.
Ar fi bine să iasă să clarifice odată pentru totdeauna cine culea în viața lui în afară de manager de apare cu tot felul de interzicere asupra lui Sila și Halilia l-a pus să șteargă pozile cu Sila dacă nu ar mai apărea Sila în poze cu ele manet nu se mai auzea de el pe rețelele de socializare ar fi uitat de mult dar de dragul celor doi Halil clarifică odată și spuneți adevărul. Întotdeauna am cel mai mare respect pentru Halil. Nu am crezut niciodată acele zvonuri, deoarece personalitatea lui Halil nu reflectă în niciun fel asta. Vor exista întotdeauna câțiva aleși care sunt hotărâți să facă tot posibilul să-l doboare din cauza invidiei. Dar așa cum spun mereu pe cine binecuvântează Dumnezeu, nimeni nu blestemă. Într-o perioadă ca aceasta când Turcia trece prin atâtea tragedii, oamenii au timp pentru aceste prostii. Dar el nu l-a mureste niciodată nimic, eu, la mine, mi-am dorit din suflet ca Sila să iasă din acei răutăcioși îndepărtându-se de Halila să va fi. Halilii doresc numai bine, dar asta era deja obositor ca într-o zi sunt împreună după ceva vreme nu, ceva paza dacă nimeni nu spune adevărul, se gândește cineva, face din moment ce Halil are atâta putere o conferință și spune, încetează vorbind despre mine pentru că nu sunt cu Sila și acolo se termină totul, dar asta e, să-și continue viața așa cum vrea. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali